Astăzi avem un alt colet în care ar trebui să fie alte 7 console. Hai să vedem. Le-am făcut unboxing, toate arată ca toți dracii. Avem 2 Xenoane, 2 Falcoane și un Jasper, un E și un PS3 care e după Afganistan. Haideți să le probăm. Avem primul Xbox setup și aici sunt cu un tovarăș și el va face onorurile. Te rog. Tu auzi placa de bază? Da. Da, n-ar trebui să fac așa. Da, deci acest Xbox se pare că este caput, mort. Consola cu numărul 2. Ok, avem activitate, n-avem nimic, dar măcar scoate targa. Și asta dă să se reseteze și asta probabil că e modată sau la fel se gliciuiește greu. Scuzați mizeria de pe mâini, mi-a reparat mașina. Avem Xbox-ul cu numărul 3, ăsta e instant, 2 posibilități. Hai să vedem, să încercăm măcar să vedem codul. Deci se pare că avem scurt pe placa de bază la numărul 3, o să trebuiască desfăcută și analizată mai departe. Numărul 4. Pârț. E bine, nimic, este din nou mort complet. Acum avem 360-ul cu numărul 5. Ok, a pornit și s-a oprit. Dă să pornească. Nu, eu mă gândesc că e... Oh, pornește! Perfect! Uite-ți problema. Îți lipsește plasticul care vine aici, lipsește și ăla ține o anumită distanță. Butonul de aici a apăsat prea tare pe butonul de power și ea se oprea singură. Merge secundă. Cum să nu meargă, mă? Bună ziua și suntem bun venit la Urban Groove. Ok, avem un controller conectat. Hai să vedem. Uite-l, să vedem, sunt curios. Unele console din astea aveau memorie internă. Are memorie, e tonaschet. Veste foarte bună că măcar acesta funcționează. Dar hai să testăm și discul. Discul se pare că este mort, n-are niciun fel de activitate, dar măcar avem o consolă parțial funcțională. Consola cu numărul 6 pornește, doar că singura problemă este că portul HDMI este rupt. Super. Am legat un cablu AV, acum să vedem dacă este ce-i trebuie consolei. Ea pornește, dar din păcate nu avem nimic pe ecran, ceea ce mă face să cred că, cablul pe care îl folosesc este stricat. Avem PlayStation-ul legat, face un bip, n-are hard, nu cred că are nici unitate optică și nu avem semnal. Op, ba da, avem semnal. Din turcă. What? Zice că nu avem hardul, problema este că lipsește și cititorul de discuri și în momentul de față nu putem face update-ul. Ce consolă era asta? Mă, ce consolă era asta? Party set de flori. Am început cu consola numărul 2, i-am scris o imagine Zel și acum hai să vedem. A pornit. Ok, după un pic de bădăi de cap și o rezistență lipită prost de mine, a pornit. Hai să-i scriem imagine. După încă un pic de troubleshooting, Xbox 360-ul cu numărul 2 a pornit și este funcțional. Și consola cu numărul 2 pornește, DVD-ul face urât, trebuie curățat, e curată, pastă schimbată, haideți să continuăm. Ok, nici la 2 minute după ce am făcut acea filmare. Îmi place jocul ăsta. Deci se pare că această consolă are de RAM-ul stricat. Vai, mamă. Culmea că jocul încă funcționează așa. Ok, și mai ciudat. Mergeam prin joc, continui așa cu glitch-urile alea. Eu nu mai înțeleg. S-a luminat absolut tot. Acum iar a început. Foarte ciudată consola asta. E o consolă cu personalitate. Cât consola numărul 2 își dă duhul în GTA 4, eu m-am hotărât să mă uit în consola numărul 4 și nu știu dacă vedeți, fix acolo e o bucată de plastic. O să încerc să o scot și să vedem ce se întâmplă. Am scos acea bucățică de plastic, hai să vedem. Și pornește. Ok, perfect. Consola era funcțională, doar o singură bucățică de plastic o ținea din a funcționa. Acest Xbox este foarte gălăgios, face o foarte mare gălăgie și nici măcar n-am apucat să intrăm în joc. Hai să-l desfacem, să-l curățăm și să afișăm niște iubire. Am desfăcut Xbox-ul cu numărul 4 și nu cred că e de mirare că se supraîncălzea. Uitați cât praf are. Și pe aici, și pe aici, și cam peste tot. Mă bucur că acest Xbox măcar a avut toate șuruburile. Am dat și radiatoarele la o parte. Avem o mână de praf, pasta e efectiv asfalt și ce mă bucură este că acest model de Xenon a fost revizuit de Microsoft și are o placă video X817791. Aceste plăci video au fost puse de Microsoft ca un înlocuitor al plăcilor video inițiale și sunt mult mai rezistente în timp față de plăcile video cu care s-au lansat consolele. Și în plus avea și un radiator revizuit. Nu știu cât de bine se poate observa, dar această placă video s-a încins. Ăla trebuia să fie auriu și e mov. Nu e ok. Și placa are o tentă de decolorare. Consola asta s-a încins destul de tare. Și cu placa video și procesorul curate, hai să-l reasamblăm și să vedem cum funcționează.
consola cu numărul 4, a pornit, i-am curățat DVD-ul, am curățat consola, funcționează perfect de ceva timp, avem încă o câștigătoare. Am desfăcut Xbox-ul cu numărul 3 care avea codul 0001 și avem toți condensatorii aceștia umflați și acesta de aici, curs și e și ruginit. Probabil de asta arăta codul 0001 și pe el am găsit scris ok, placă mare, nu știu ce înseamnă asta, și defect. Hai să vedem. Și consola cu numărul 3 și-a primit piesele, i-am scris o imagine cu Raspberry Pi-ul, avem zel, hai să scriem imaginea completă și să vedem dacă funcționează. Și al treilea Xbox a primit o imagine donatoare pentru că imaginea ei era făcută praf și avem aici un Xbox 360 care funcționează. Așa că hai să trecem mai departe, să-l curățăm, să-l asamblăm și să trecem la următorul Xbox. Bineînțeles, am înlocuit toți condensatorii care erau buliți. Radiatorul e îndoit și pe placa video e un semn, nu înțeleg de ce. DVD-ul a avut și zile mai bune. Primul bolt mod pe care l-am văzut vreodată. Dacă nu știți, înainte, consolele erau foarte defectuoase și se aplicau aceste șuruburi ca să pună mai multă presiune pe procesor și pe placa video, să mai facă consola să funcționeze încă o perioadă. Problema este că în timp făcea mult mai multe probleme această metodă. Apropo, aceasta este consola numărul 1 și acum hai să vedem dacă putem să-i mai facem ceva. Ținând cont de chestia asta, sincer, nu mă mai aștept la succes. Cred că acest Xbox, nici dacă era ținut în Cernobâl, nu reacționa așa. Avem capacitorul ăsta umflat, toți ăștia umflați, 3 de aici sunt umflați, ăstea nu mai au suporților corecți și au alte găuri date. Nu știu cât de bine se poate vedea, dar ar trebui să dea gaură prin radiator în sine ca să poată să facă chestia asta să lucreze. Efectiv e de coșmar ce se întâmplă aici. Nu știu cât de multe șanse de supraviețuire va avea acest Xbox. Din păcate nu putem repara consola cu numărul 1. A fost îndoită peste limite, iar acest lucru a cauzat crăpături microscopice care nu pot fi reparate în niciun fel care ar fi considerat rezonabil. Da, am desfăcut 360E-ul care avea portul HDMI rupt și efectiv tot conectorul este praf. Să vedem dacă putem să-i facem ceva. Am pregătit portul pentru lipire și portul HDMI. Hai să vedem ce iese. Acesta este prima oară când încerc să înlocuiesc un port HDMI, așa că urați în succes. Am lipit portul HDMI, arată mai ok. Am încercat să lipesc acel pin, sper că n-am scurt pe nicăieri și hai să vedem dacă am făcut ceva cu acest Xbox. Ok, momentul adevărului, am uitat să bag sursa. You stupid. Momentul adevărului, partea 2, avem pornit TV-ul, avem o lumină verde. Ce a pornit, nu pot să cred. Primul meu port HDMI înlocuit cu succes. Deci acest Xbox 360e funcționează, nici nu vine să cred că a pornit, sincer, ținând cont că e primul meu port HDMI și nici măcar înlocuit, am folosit portul vechi, dar funcționează. O să-l țin în teste și vă dau update-ul. Xbox 360 Xbox 360-ul cu HDMI rupt își face treaba foarte bine, citește discurile foarte bine și îl testez de vreo oră și ceva, dar cu restul o să continui mâine pentru că este ora 1 noaptea și cred că este destul pe ziua de azi. Xbox-ul cu numărul 5 a fost desfăcut de mine, scrie pe el defect și nu citește nandul. La noi a pornit, hai să ne ocupăm de DVD. Am scos DVD-ul, una la mână că nu are cablurile și a doua la mână că placa de bază e unde. Ce surpriză plăcută mă aștepta înăuntru. Nu avem placă pentru DVD, ceea ce este nașpa. Până îmi dau seama ce fac în legătură cu DVD-ul, am hotărât să curăț această placă de bază pentru că era absolut oribilă, se poate observa după ventilatoare. Și acum hai să-i punem pastă, să asamblăm parțial consola și să vedem ce putem să-i facem. Cât mă uitam la acest Jasper să văd dacă e totul stabil, am descoperit că e din Turcia. Laptop Bay Xbox la rând. Din păcate consola cu numărul 5 funcționează, dar nu pot să o modez, îmi dă în continuu eroarea asta, am încercat o grămadă de lipituri, am făcut o grămadă de inspecție pe placă, nimic nu pare că vrea să facă Raspberry Pi-ul să citească NAND-ul acestei plăci. Deci din păcate aceasta va rămâne așa. PS3-ul nu are cititor de discuri, din nefericire nu am un cititor de discuri ca să-l înlocuiesc momentan, așa că această consolă va rămâne așa momentan, cu toate că avea potențial să pornească, nu am cititorul de discuri. Și cam așa am ieșit. Xbox 360-ul cu numărul 1 nu pornește din cauza unui bolt mod care i-a dat fatalitate complet. Cel cu numărul 2, cel cu numărul 3, cel cu numărul 4, cel cu numărul 5 și cel cu numărul 6 am reușit să le facem măcar parțial. Numărul 5 și numărul 3 nu citesc discurile, dar numărul 3 este modat. Numărul 5 nu am reușit să-i citesc NAND-ul, dar are o carcasă diferită pentru că eu am pus eu o carcasă neagră. Trebuie să-i pun și faceplate-ul. Nu vrea de nicio culoare cititorul să-mi citească NAND-ul acestei console. N-am reușit în niciun fel și chip
clip am încercat toate chestiile posibile. Numărul 3 nu citește, dar fiind modat putem să nu ne folosim neapărat de DVD. Numărul 2 și cu numărul 4 funcționează absolut perfect, nu au niciun fel de problemă. Numărul 6 la fel funcționează absolut perfect, nu au niciun fel de problemă. Iar la numărul 7, PS3-ul, nu avem cititor de discuri. Și până nu fac rost de un cititor de discuri, nu voi putea face nimic în legătură cu această problemă, ca să îl putem testa și să vedem dacă funcționează. Cam acesta este rezultatul. Eu zic că am ieșit destul de bine. 5 console funcționale din 7, posibil 6. Eu zic că este destul de bine. Eu vă mulțumesc de vizualizare și ca întotdeauna. La revedere!